Iată că există un ghid pentru educația copiilor în ceea ce privește mediul online, așa că haideți să aflăm mai multe de la Tiberiu Iacob, trainer IT. Bună dimineața! Bună dimineața, vă mulțumesc pentru invitație și mă bucur să vă revăd. Și eu mă bucur tare mult. Povesteam noi că au trecut destul de mulți ani aproape, un an jumătate, să tot fie de când nu ne-am mai văzut aici la Matinal. Da, iar noi am împlinit 5 ani și cu ocazia acestui eveniment, centrul nostru a elaborat acest ghid de educație IT pentru copiii din România, beneficiind de inputul celor peste 3500 de copii care ne-au trecut pragul până acum. Felicitări! Mulțumim, suntem onorați că putem lansa acest ghid și credem noi că informațiile cuprinse în el vor ajuta deopotrivă și părinții și copiii să se ghideze în acest domeniu. Cred că e o perioadă în care e destul de greu să fii părinte, pentru că sunt foarte multe informații, sunt generații diferite, sunt multe lucruri specifice pe care părinții nu pot să le acopere singuri, așa că felicitări pentru lansarea acestui ghid. Cred că le-a luat o povară de pe umeri. Exact, ne-am asumat acest rol de a simplifica această complexitate care există în domeniu, de a le explica pe înțelesul lor care sunt cursurile potrivite pentru copii și de asemenea de a le explica cele 3 beneficii primare care sunt asociate cu cursurile IT pentru copii, și anume abilitățile și dezvoltarea personală și competențele dobândite care îi ajută acum în prezent, abilitățile și competențele pe care îi voi ajuta în viitor și de asemenea competențele care îi ajută pe ei să dobândească acea admirație a colegilor, a profesorilor sau a celor din jurul lor. Dacă ar fi să povestim puțin despre prima, și anume abilitățile și competențele din prezent, trebuie să spunem că aceste cursuri IT presupun o atenție la detalii sporită, de asemenea dezvoltă creativitatea, logica, puterea de persoasiune a copilului, pentru că IT-ul nu înseamnă doar să livrăm niște rezultate, ci de asemenea să înțelegem așteptările interlocutorului și să putem să ne pliem pe cerințele lui. De asemenea, le sporește, așa cum am spus, încrederea în sine, pentru că ei vor avea un produs finit într-un timp relativ scurt, pe care pot să-l prezinte celor din colegilor, prietenilor, părinților și fiind într-o zonă de online, practic în orice colț din lume, aplicația lor poate fi vizibilă. Dacă ne referim la abilități și competențe pentru viitor, așa cum știți, IT-ul este un domeniu foarte dinamic, cu aproximativ 200.000 de angajați în momentul de față în România, cu o pondere de 8% din produsul intern brut și probabil că va fi 10% în anii ce urmează. Așadar, viitorul le este asigurat dacă dobândesc încă de la vârste fragede anumite competențe. De asemenea, referitor la admirația celor din jur, putem spune că am avut copii care, repornind de la zero, au reușit să-și facă o aplicație, un site web, care ulterior a fost chiar aplicat în producție, în practică, și pentru noi nu cred că există o mândrie mai mare decât asta. Eu aș mai adăuga acolo și independență financiară precoce, pentru că înțeleg că există și reglementări în domeniul muncii în privința adolescenților de 16 ani care vor deja să muncească și cred că pe perioada verii un astfel de job part-time le-ar aduce lor o satisfacție imensă de a putea să achiziționeze poate un laptop mai bun din banii proprii și așa mai departe. Eu zic că și asta e o bilă albă demnă de pus în dreptul cursurilor de IT. Sunt curioasă ce reacție aveți din partea copiilor până în acest punct. Știm că sunt foarte multe activități la care părinții îi înscriu, vorbim de sport, de cursuri de IT, engleză și o grămadă de alte activități. Cât de încântați sunt de aceste activități în domeniul IT? Noi aplicăm o metodă de învățare learning by doing, să folosim termenul din engleză. Ei intră într-o primă fază de, dacă vreți, de creativitate. Întâi vor să vadă ce le oferă acel curs, fie că este programare web, programare, nu știu, într-un limbaj specific. Pornind de acolo, se dezvoltă o zonă de implementare. De asemenea, trec, de ce nu, printr-o fază de eroare, greșeală, care este inerentă procesului de învățare. Ulterior ajung într-o fază de triumf, îi spunem noi, în care se simt foarte confortabil cu produsul respectiv, cu limbajul respectiv și își dau seama că au ajuns într-o zonă în care foarte puține lucruri îi pot surprinde.
Și ultima fază a acestui ciclu este cea de growth, de creștere, care practic le deschide noi perspective și doresc să facă alte cursuri din cele peste 25 pe care noi le punem la dispoziție. Acest proces pe care l-am explicat acum este repetitiv, trebuie să-l privim ca un cerc care se continuă, de ce nu, pe tot parcursul vieții noastre ulterior. Aș vrea să știu care este vârsta minimă de la care copiii pot fi înscriși la cursuri de IT, pentru că bănuiesc că ar trebui să aibă câteva cunoștințe minime, mă gândesc aici la scris și la citit. Exact. Vârsta minimă pentru cursurile de IT este de 8 ani și, evident, apoi nu are limite. Da, sunt necesare niște cunoștințe preliminare de scris, citit, însă de la 8 ani noi considerăm că pot fi incluși în niște cursuri începătoare. Când vorbim de grupa mică de IT, să spun așa, aceștia pot să dezvolte destul de rapid și aplicații și site-uri web, le e la îndemână acest lucru încă de la vârsta de 8, 9, 10 ani? Se folosesc niște instrumente specifice grupei de vârstă mai mici, adică programarea se face într-un mod vizual, prin niște blocuri, dacă vreți, nu neapărat linii de cod. Și atunci este foarte important ca acești copii să prindă drag de ceea ce fac, pentru că dacă îi forțăm într-o anume direcție, s-ar putea să obținem exact efectul contrar. Așadar, toate cursurile noastre pentru copiii de vârste mici, haideți să numim ciclu primar, conțin aceste blocuri grafice, indiferent că programează o aplicație web pentru mobil, o aplicație de sine stătătoare sau folosind un program de la renumita universitate MIT numit Scratch. Mi se pare fascinant că ei reușesc să facă aceste lucruri de la vârste atât de fragede și mă gândesc acum și la părinții care se confruntă cu jocurile pe calculator, în sensul în care copiii ar petrece foarte mult timp în această activitate, nemai fiind interesați de partea educativă. Dacă vin la cursuri de IT, e o șansă să le fie strânit interesul într-o direcție mult mai productivă decât gamingul efectiv? Cu siguranță da, și asta este o întrebare pusă de cei mai mulți părinți, și anume, copilul meu și așa petrece foarte multe ore pe calculator, de ce aș mai face acest pas să-l dau și la cursuri de IT, să mai petreacă încă 2 ore peste cele pe care eu îl las acasă să stea pe mobil sau pe calculator. Timpul petrecut atunci când învață IT este un timp de calitate, dacă vreți. Copilul devine un creator din consumator de conținut. Una este să consumi ceea ce fac alții și alta este să creezi tu ceva, să-ți pui bazele, practic cărămizile pentru viitorul tău. Evident că părinții conștientizează mai mult în ciclu primar necesitatea acestui parcurs de învățare, dar ulterior, încă începând din gimnaziu și preponderent în zona de liceu, chiar și copiii își dau seama că aceste cunoștințe le vor aduce niște beneficii enorme în viitor și vor putea, așa cum ai spus și tu, chiar să își ia niște joburi part-time la 18 ani, la 16 ani, nu știu, care să le aducă un venit stabil destul de consistent. Sperăm să se schimbe în timp acele zicale din popor făte mamă inginer, să vedem dacă putem să mergem către IT, căci iată piața abundă de locuri de muncă și sunt convinsă că va evolua foarte frumos în următorii ani. Sunt foarte multe locuri și joburi ofertante, iar părinții pot sta liniștiți și din această perspectivă. Mulțumim tare mult pentru informații, Tiberiu, și ținem legătura să te revedem mai curând data viitoare să mai povestim. Sigur, și eu vă mulțumesc.